Salut! Mă numesc Mânza și astăzi vă voi arăta cum se fac costițe de vită la cuptor. Ok, pentru asta avem nevoie de costițe de vită. Eu am în jur de 2 kg jumate aici, 2 morcovi, 2 rădăcini de păstărnac, 2 tulpini de țelină, o ceapă, o căpățână de usturoi, o lingură de pastă de tomat concentrată, vin roșu, am în jur de 1 litru de bulion de pui. Așa. Pentru început, eu am deja cuptorul la 170 de grade. Tigaia este înfierbântată. Voi adăuga uleiul și vom începe să colorăm, să dăm o culoare la costițe. Ok. Între timp, cât colorăm costițele, eu voi tăia mărunt ceapa și restul ingredientelor. Acum vom începe. Adăugă sare. Am uitat să menționez mai devreme că avem nevoie de rozmarin. Acum voi începe să sal legumele. Eu am un foc medium. Ca garnitură la costițe, eu voi folosi un pireu de cartofi cu praj, dar deja fiecare folosește cât dorește. Puteți folosi cartofi copți, e destul de bine, sau cartofi prăjiți. Cuptorul noastre sunt gata tăiate și vedem costițele noastre. Așa, cum vedeți, toată membrana asta, la prima vedere vi se pare că nu va fi carne fragilă, dar în timpul gătirii în cuptor, noi vom coace la cuptor 3 ore, 2 ore jumătate, 3 ore, tot asta se va topi și nu va fi tare. Acum vom lua ultimele bucăți de costițe și vom căli legumele aici. Deci nu avem doar ulei, avem și puțin grăsime de vită. Vă dau
un gust extraordinar. Vom căli legumele în jur de 3-4 minute. Vom adăuga puțin sare și negru. Și voi adăuga rozmarin. Mâncarea fără ierburi, de exemplu, fără rozmarin, acum e ca și cum ai cânta un cântec fără melodii. Așa e mâncarea fără cimbru, fără rozmarin. Așa, legumele noastre s-au călit. Voi adăuga în jur de jumătate de litru de vin roșu. Așa, așteptăm vinul să dea un clocot, să fiarbă, bine zis, și după îl vom pune peste costițe. Dragi prieteni, eu am uitat de pasta de tomat și ea spune înainte vinului roșu. Eu cu părere de rău voi adăuga acum. Îmi cer iertare. Voi nu faceți așa. Învățați din greșelile altora. Așa. Acum vom adăuga și vinul peste costițe. Okay. Și bulionul de pui. Dacă aveți bulion de vită, e mult mai bine, dar eu n-am avut, sunt de pui. Ok, acum voi adăuga pâlii alimentare. Este mai bine zis, o voi acoperi. Dragi prieteni, acum le voi pune în cuptor. Mai menționez încă o dată la 170 de grade, 180 maximum, și le voi lăsa acolo pentru 3 ore. Așa, prieteni, costițele noastre sunt gata, mai sunt 15 minute. Eu am deja cartofii să aproape fierți. Mi-a rămas doar să călesc prajul în puțin unt și cu puțin usturoi pentru garnitură. Ok, voi începe. Voi adăuga puțin ulei în cratiță și untul. Am adăugat unt și ulei pentru că nu vreau să ard untul. Și voi străduim să folosim doar partea albă de la praj. Cum îl vom tăia.
Nu se topește acum usturoiul. Am tăiat usturoiul și prajul, untul nostru este topit, așa că le vom adăuga aici. Între timp am scos cartofii, sunt gata fierți. Așa. Ok, voi adăuga puțină sare, fier negru. Și voi pune cartofii. Acum vom puțin greu. Eu am folosit 3 cartofi și jumătate de praj și 2 căței de usturoi pentru 3 persoane. Ajunge. Așa, prieteni, costițele noastre sunt gata. Așa. Așa. Este o poveste aici. Acum vom monta farfuria și voi face un pat din piureul ăsta de cartofi cu praj. Așa. Și voi adăuga așa, adăuga costița așa frumos. Ok, acum voi adăuga câteva frunze de pătrunjel pentru înfrumusețare. Și costița noastră de vită este gata. Poftă bună să aveți!